Uită-te la mamă înainte de a te căsători cu fiica. Cine nu a fost ars niciodată de soare, nu va cunoaște valoarea umbrei. A asculta o minciună este mai greu decât a o spune. Cel mai dificil stăpân este slujitorul care a devenit stăpân. Măsoară de 1000 de ori, taie o singură dată. Cuvintele goale nu vor umple stomacul gol. Ceea ce izbucnește repede se stinge în curând. Cuvintele amabile vor scoate un șarpe din casa lui. Grădinarul care iubește trandafirii este sclavul miilor de spini. A nu ști nu este rușinos, însă a nu întreba, da. O armă este un inamic, chiar și pentru proprietarul ei. Cel care începe cu furie se așează cu o pierdere. Acțiunile bune nu se pierd niciodată. O inimă îndrăgostită de frumusețe nu îmbătrânește niciodată. Unul mănâncă, altul se uită. Așa se nasc revoluțiile. Pentru a trăi în pace, trebuie să fii orb, surd și mut. Frumusețea trece, înțelepciunea rămâne. Ramura copacului ar trebui să fie îndoită când este tânără. Dacă o să cauți o femeie fără cusur, vei rămâne burlac. Inima rezistă când ochiul nu vede. O limbă nu are oase, dar se poate rupe. Spune o minciună sâmbătă și îți va fi rușine duminică. Culegeți ceea ce semănați. Așa tată, așa fiu. Oaia despărțită de turmă este mâncată de lup. O oră de dreptate valorează 70 de ore de rugăciune. Ceea ce are un om la 7 ani este și ceea ce are la 70. Cel care a iertat trădarea soției sale își va da seama în curând că nu mai este soția lui. Fericiți cei care nu caută perfecțiunea. Cine mânuiește mierea, își linge degetele. O clădire fără fundație va fi în curând demolată.